Salut, eu sunt Luca, da, asta este vocea mea reală. N-am ce să fac. Bun, hai să intrăm și noi pe un match, pe un server de Among Us și să vedem ce o să picăm. Normal. Ia să vedem. Crewmate. De fiecare dată mă dă crewmate. Aoleu! Da, hai să facem niște task-uri. Până mă. Cine e? Trebuie să văd cine e. Ia să vedem cine este. Where? It's pink. Ok. Pink. E pink. Adică, na. Cred că este pink. Dacă nu e, o să dau eu butonul și o să-l votez pe purple, pentru că el a zis chestia asta. Oleu. Ok. Hai să vedem. Era impostor. Belea. Ungure. Bun, ia să mergem. Facem și firele acestea. Sper să pic și impostor. Na. Cred că va fi omorât. Nu, încă n-am murit. Pare destul de salt și purple. E red, jur. A ieșit din vent. What? Red. Vent. Cât de proști ies. Deci dacă mă votează pe mine sunt cei mai proști oameni. Jur. It's green. Nu sunt eu. Cred că era purple sau roșu. Bine mă, ungure. Yes. Fuck. E galben sau blue? Cred că este blue. Pentru că, na, nu prea l-am văzut eu. Yellow is sus. Yellow is sus. Dar de ce vor ei să mă voteze? Why me sus? Na, m-au votat. Stupid. Da, m-au votat pe mine proștii. Ce să faci? Proștii sunt mereu proști. Da, v-am pușca mea. Scuzați-mă un pic. Bun, hai să vedem. Ok, a dat start. Sperăm să fim impostor. Schimb culoarea în lime. Să fiu mai luminos. Așa. So mic. Hai. Hai să facem sip cardul. Mie că ăsta e. Nu e. Bun, mă duc aici. Da, upload
Upload data. Bun. Mă duc la admin. Upload. Sper să nu fie red, că jar mănânc. Oh, fuck. E red. Bun. Deci o să trebuiască să nu stau pe lângă ăla. Deci ăla. Hai să răspund. Oh, a murit. Red. Lake. Sweep. Card. Da, cred că sunt români ăștia. Deci când el s-a pus acolo la fake sweep card, cred că a dat un sabotaj. Doamne, cât de proști pot să fie ăștia. Deci dacă eu mor, înseamnă că ăla e. Bun, mă duc la weapons. Oh, fuck! Da, era red. Eram sigur că e red. Da, e red. Face sens. Fără niciun sens. Iată. M-a dat afară. Fuck. Hai să intrăm pe unul. Pe un server. A zis, bă, omul ăsta start și a dat start. Trebuie să fă noi că să fă. Ce lag am. Am dita mai lag-ul și m-a dat și afară. Super! Chiar asta îmi trebuia. Să mă dea și afară. Bun, hai să intrăm pe un alt server. Sper să unlock you. Oi, tare noroc. Lag. N-am ce să fac lag. Bun, o să opresc un pic și revin. Gata, mi-a revenit netul și hai să intrăm. Sper să mă bagi. Fuck, e full. Bun, intrăm aici. Doamne ferce, player speed 0,5 player speed. E normal că nu intră nimeni. M-a dat afară. Ei. Bun, hai să intrăm pe altul. Stați o țără. Gata, am revenit. Intrăm pe Pumba. Rol. Mă fac grosul la loc. Pentru că ai mult mai multe șanse când ești roșu să pici impostor. Dar na. A dat start. Iar știu meci, dar asta este. Că au ieșit încă 3 vai de căpățâna noastră.
Am pierdut din cauza la proști. Da. No. Am fost un pic distrat de TV, dar în fine. Nu e bun serverul. Ăsta și-a lăsat numărul de telefon. Am făcut un screenshot sau un SS. Apă start. Da. Dă mai repede că te bat. Nada. Speed. Speed. Start. Da, când o să crească porcul. Oh. Doamne fer, ce prost îi. Start or leave. Start or I leave. Dă-vă pușca mea. Bă, ăștia sunt nesimțiți. Bă, mă enervează oamenii ăștia care stau AFK și nu fac nimic. Doar scot oameni și atât. Păi la ce căcat mai faci server dacă îi scoți pe ceilalți? Ce rahat? Deci dacă mă omoară, fac carambol. Jur că fac carambol. Destul de susting. Deci, n-am ce să zic. Adică, ca și impostor, știu cum să fac chestiile. Bă, îmi vine să-i strâng de gât. Mă enervez prea tare și prea degeaba. Oleo! Prea degeaba. Da, notificare TikTok. A postat Luca Brown 208. Super! Cam atât cu acest episod. Nu uitați să apăsați pe butonul de like. Pa, pa!